Bună seara, sunt Angela Gunța și vă invit la știri. Iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Procurorii l-au reținut astăzi pe maestrul responsabil de exploatarea minei de la Pașcani, după ce tavanul acestea s-a prăbușit peste mineri. 3 persoane au murit. Sistemul electoral mixt poate fi anulat. Mai mulți reprezentanți ai societății civile planifică organizarea unui referendum legislativ pentru anularea controversatei legi votată vara trecută. Adolescentul de 14 ani care a împușcat din greșeală un copil la Vereșeni și tatăl său au fost eliberați astăzi din arest. Judecătorul a decis cercetarea lor în libertate. După referendumul eșuat de duminică, socialiștii își pun din nou activiștii la muncă. Aceștia vor trebui să adune 1 milion de semnături în susținerea Republicii Prezidențiale. Procuratura a inițiat 2 cauze penale după ce 3 persoane au decedat ieri în urma prăbușirii tavanului din mina de piatră din Pașcani. O persoană a fost deja reținută. Este vorba de maestrul responsabil de efectuarea lucrărilor și exploatarea minei. Cei 3 mineri decedați aveau vârste cuprinse între 33 și 41 de ani. Fiecare a lăsat în urmă câte 2 copii minori, familii și prieteni îndurerați. Colegii minerilor decedați spun că nu vor mai risca să se întoarcă în mină. Care zice că mă nu știu. Soțul meu n-al găsești. Pe unul loc să mor. Soțul meu n-al găsești. Deloc, regulile de securitate nu au fost securitate deloc, aer, nu-i deloc acolo. Tragedia s-a produs ieri în mina de piatră din localitatea Pașcani, raionul Criuleni. Atât conducerea întreprinderii, cât și ceilalți angajați au aflat despre dispariția celor 3 bărbați, abia după ce soția unuia dintre ei a anunțat că soțul său nu s-a întors acasă. Salvatorii au fost sesizați abia la ora 20:00. Unii minieri spun că în acel moment victimele deja se aflau sub dărâmături de aproape 4 ore. Eu m-am dus și am anunțat pe toți, pe toate soțiile este la alte. Da, îl sunam permanent și nu răspunde la telefon. El niciodată nu făcea așa. Eu știam că el la ora 3 de-am trebuie să iasă din carieră și el nu răspunde. Vadim Străistare avea doar 33 de ani și a lăsat în urmă 2 copii, un băiat de 10 ani și o fetiță de aproape 7 ani. De ieri până astăzi, conducerea întreprinderii nu a încercat nici măcar să ia legătura cu rudele celor decedați. Agenția lor nimeni nu m-a sunat, nimeni nu ne-a spus nimic. Băietul și fetița au rămas singuri, 10 băietoare și fetița 7 trebuie să facă. În decembrie, permanent mă întrebau ce s-a întâmplat. Eu spuneam că la spital, că s-au rupt mâna, s-au rupt picior, nu vreau să-i spun drept, dacă nici eu nu știam. Locuiesc cu mătușul de-a mea, nici mamă, nici tată nu am decedat. N-am niciun ajutor. Ceilalți angajați spun că mereu au activat în condiții periculoase și că administrația întreprinderii cunoșteau despre toate problemele de securitate. Îmi pare că la ora 2 poate s-a întâmplat chestiunea asta. Când ultima dată a fost vreun control la mine, cineva, vreo instituție? De asta nu puteți spune de controle, că controlele chiar dacă vin, au venit și s-au uitat așa, o lecuțic și s-au dus și gata. Nu a fost crpit podul. Borțele au fost făcute pentru că spuie ștângile, dar nu au dovedit slipui. Și au fost trecini, crăpături, asta și-a căzut tot tavanul, știi, din și. Noi nu ne-am luat legătura cu nimeni. Noi astăzi trebuie să ne ducem la lucru și ne-a spus că să nu ieșim la lucru azi. Am încercat să discutăm și cu administrația întreprinderii, dar responsabilii au refuzat să vorbească cu noi. Acum la intrarea în mină este o mașină a poliției, accesul în interior este interzis, iar activitatea minei a fost sistată. Nici pe teritoriu nu găsești țipenie de om, doar în blocul administrativ sunt câteva persoane. Ușa însă este încuiată și nimeni nu vrea să vorbească. Ulterior, aceștia au părăsit rapid birourile și au fugit de jurnaliști. Шеф, у кого-то горе у вас. Ну что случилось? Можете нам рассказать? Где директор? А где находится сейчас директор предприятия? Больница. Почему? Почему из-за чего? Прокурори urmează să investigheze toate circumstanțele cazului. Au fost ridicate mai multe documente, audiate un șir de persoane, inclusiv din muncitorii care au lucrat în ziua 20 noiembrie în mine.
La moment, prioritatea noastră este de a stabili certitudine atât data, ora când a avut loc surparea, ora surlinirii decesului, cât și de a stabili cercul de persoane care sunt implicate, care sunt responsabile. Psihologii Serviciului Protecției Civile lucrează în curudelea victimilor. În cadrul ședinței de guvern din această seară, premierul a dispus că familiile decedaților să primească câte 50.000 de lei din partea statului. A venit iarna la sfârșit de noiembrie. Primii fulgi au căzut la nordul Moldovei în această dimineață. Meteorologia anunță pentru zilele următoare, noaptea, înghețuri de până la minus 5 grade, iar ziua maxime de până la 7 grade. Administrația de stat a drumurilor susține că dispune de numărul necesar de unități de tehnică și material antiderapant pentru a face față oricăror situații. Aceste imagini au fost surprinse în mai multe localități de la nordul Moldovei, acolo unde au căzut astăzi primii fulgi. Deși suntem abia la jumătatea lunii noiembrie, iarna se grăbește să-și intre în drepturi. În această dimineață, drumurile din raioanele Edineț, Ocnița, Dondușeni și Briceni au fost acoperite cu un strat de zăpadă. Potrivit Serviciului Hidrometeorologic de Stat, va fulgui și joi în nordul țării, iar noaptea se vor înregistra temperaturi de minus 5, minus 2 grade, iar noaptea trecută a fost cea mai friguroasă din această toamnă. Serviciul Infotrafic recomandă conducătorilor auto să reducă viteza de deplasare în condițiile în care carosabilul este acoperit cu gheață. Autoritățile susțin că stratul de zăpadă de astăzi dimineață nu a creat niciun fel de dificultăți. Mai cantități de zăpadă încă, să spunem așa, n-au căzut, nu avem probleme care va cu circulația. Conform informația care avem din teritoriu, merge foarte, foarte lent. Se oprește mesoarea, apoi iară, dar dimineața nu ninge, așa să spunem, în continuu. Primarul din Bârnova, raionul Ocnița, susține că localitatea este pregătită pentru venirea iernii. Dacă peste noapte stratul de zăpadă se va ridica, tehnica pentru dezăpezire este pregătită. Inspectoratul Național de Patrulare îndeamnă pe șoferii care nu au schimbat încă anvelopele să o facă neapărat. Da, suntem pregătiți la noi. Grădinița se încălzește, școala se încălzește și pentru curățirea străzii de drum avem tractor pregătit. Ministerul Economiei și Infrastructurii a anunțat într-un comunicat că este pregătit să preia coordonarea echipelor de intervenție rapidă în caz de precipitații abundente. Octavian Calmâc a cerut ca până pe 15 decembrie să fie elaborat un plan detaliat care să poată fi aplicat în caz de cataclisme. Sistemul electoral mixt poate fi anulat, o spun mai mulți reprezentanți ai societății civile care au identificat instrumentul legal pentru astfel de mutare. Este vorba de inițierea unui referendum legislativ pentru abrogarea controversatei legi votate vara aceasta de democrați, socialiști și populari europeni. În cel mult o lună va fi creat și înregistrat un grup de inițiativă care va lucra la colectarea cel puțin 200.000 de semnături. Pentru a anula sistemul de vot mixt, reprezentanții mai multor ONG-uri propun inițierea unui referendum legislativ. Acest instrument este unicul prevăzut de către Constituție și codul electoral, care oferă posibilitatea cetățeanului în momentul în care Parlamentul și-a întors spatele către alegători și le-a trădat mandatul, să anuleze abuzurile comise de către Parlament. Prin urmare, în cel mult o lună, urmează a fi creat un grup de inițiativă care va fi înregistrat la Comisia Electorală Centrală. Acesta va fi responsabil de colectarea cel puțin 200.000 de semnături. Trebuie să spunem un nu unor încercări de a captura nu numai statul, de a captura mințile, inimile oamenilor, să ne facă robi ai unui grup mic de interese, care într-o dată, când îl va ajunge cuțitul la os, se va urca în avioane, dar nu ne vor rămâne datoriile create de dânsii. Autorii inițiativei spun că la baza acestei au stat avizul negativ al Comisiei de la Veneția, lipsa unui consens larg în societate, discriminarea diasporei, încălcarea bunelor practici internaționale, dar și experiența negativă a altor state din regiune. România, Ucraina și Georgia au renunțat la acest sistem și toți au văzut deja că această greblă nu funcționează. Politicienii vor să ne demonstreze că el funcționează. El nu funcționează.
O alternativă, potrivit inițiatorilor, ar fi îmbunătățirea sistemului proporțional prin deschiderea listelor de partid. Pentru desfășurarea acestui referendum legislativ vor fi necesare aproximativ 40 de milioane de lei. Eu cred că merită să cheltuim 40 de milioane de lei ca să nu trebuiască în următorii 5 ani să plătim peste 4,3 miliarde de lei, cât este conform acestei legi a miliardului furat pus pe spatele cetățenilor. Contactat de TV8, deputatul PSRM Vasile Bolea, secretarul fracțiunii parlamentare care a propus introducerea mixtului, a spus că fiecare poate să facă ce vrea. El a refuzat să comenteze inițiativa societății civile, numind-o prostii. Nici președintele Parlamentului, democratul Andrian Candu, nu a fost generos în comentarii. Succes să le dorim, dar astăzi vorbim despre circulația rutieră. Vă mulțumesc! Anterior, cu o inițiativă similară au venit și cei din platforma DA. După ce sunt aprobate de Comisia Electorală Centrală, rezultatele unui referendum legislativ intră automat în vigoare, adică fără aprobarea Parlamentului, cum se întâmplă, de exemplu, în cazul unui referendum consultativ. Adolescentul de 14 ani care a împușcat din greșeală un copil la Vereșeni, fiind reținut ulterior împreună cu tatăl său pentru 72 de ore, vor fi cercetați în libertate. Potrivit poliției, minorul a fost eliberat aseară, iar tatăl său astăzi. Procurorul a solicitat mandat de arest pentru aceștia, însă judecătorul de instrucție i-a eliberat. Adolescentul urmează a fi cercetat penal pentru omor din imprudență, iar tatăl acestuia este învinuit de deținerea în condiții de insecuritate a armei de foc. Minorul de 14 ani ieri a fost eliberat din arest. Astăzi a fost eliberat tatăl minorului de 14 ani, posesorul de armă, care o păstra neglijent. Procurorul raionului a depus demis la judecătorul de instrucție pentru a-i aplica mandat de arest. Judecătorul de instrucție a luat decizia de a-l elibera, de a fi cercetat penal în stare de libertate. Tragedia a avut loc în satul Vereșeni, Telenești. Adolescentul de 14 ani le-a povestit oamenilor legii că a invitat victima la el acasă. La un moment dat, minorul de 6 ani ar fi dat de un safeu de unde ar fi scos o armă. După ce s-ar fi jucat cu ea, au lăsat-o pe pat. Adolescentul spune că ar fi luat-o să o pună la loc, însă involuntar a apăsat pe trăgaci și l-a rănit pe băiețelul de 6 ani la umărul stâng. Ulterior, adolescentul l-a luat în brațe și l-a dus la fântâna din ogradă pentru a-l uda pe față, în timp ce îl ținea cu o mână, iar cu cealaltă scotea apă, l-ar fi scăpat în fântână. Mâine, victima urma să împlinească 7 ani. Pentru astfel de crime, legea prevede pușcărie, inclusiv pentru minori. Ambasada SUA la Chișinău calmează spiritele. Regulile de joc pentru programele Work and Travel rămân neschimbate. Precizările vin după ce în presă au apărut informații precum că administrația Trump și-ar propune să desființeze aceste programe. În ceea ce privește loteria de vize Green Card, autoritățile americane dau asigurări că sistemul rămâne valabil. Încă în această vară, în presă au apărut informații potrivit cărora administrația de la Casa Albă analizează posibilitatea reducerii numărului programelor prin care studenții merg la muncă pe timpul verii în SUA. Motivul ar fi depășirea termenului de ședere. Reprezentanții ambasadei SUA la Chișinău susțin însă că nu se prevăd niciun fel de schimbări. Unfortunately, I can't say what might happen. All I can say is that as things stand today, the program still exists. We are going through the process of getting everything ready. If something were to change, that information would be public. And I haven't seen anything yet that would give any indications that that's changing. O altă inițiativă a președintelui american ține de închiderea loteriei de vize Green Card. Asta după ce s-a aflat că autorul recentului atentat din New York, soldat cu 8 morți, a intrat în SUA anume prin acest program. Doar Congresul american poate înceta loteria. Deocamdată însă o asemenea inițiativă în Congres nu există. But that doesn't mean that in the long term something is going to drastically change in the big picture. It just means that more attention will be given to the security aspect of it. Cât despre un recent sondaj realizat în SUA, potrivit căruia 60% dintre americani sunt împotriva derulării în continuare a loteriei, reprezentanții ambasadei de la Chișinău spun că rezultatele nu reprezintă realitatea. Immigration is part of our history. My ancestors came to the US from other countries. My wife is from another country, so I can understand, that the importance of the immigration process and who we are as Americans and what it means for our country. And Moldova beneficiază de Green Card de aproape 20 de ani, timp în care mii de moldoveni au emigrat stabilindu-se legal peste ocean.
Dorin Chirtoacă rămâne sub controlul judiciar. Magistrații Curții de Apel au respins astăzi recursul avocaților care au cerut revocarea măsurii preventive. Dorin Chirtoacă are statut de învinuit în două dosare penale. În primul, edilul este acuzat de luare de mită și trafic de influență în dosarul parcărilor cu plată, iar în cea de-a doua cauză, Chirtoacă este bănuit că ar fi prejudiciat bugetul municipal cu peste 66 de milioane de lei. În ambele cazuri, primarul suspendat se declară nevinovat. Bucurie pentru copiii internați în secția de endocrinologie a Centrului Mamei și Copilului. Coridoarele secției au fost desenate frumos, iar saloanele, sufrageria și baia arată acum ca la europeni. Cei mai fericiți sunt copiii, pentru care a fost amenajată și o cameră de joacă. Toate au fost posibile datorită asistenței financiare oferite de Guvernul României. Pardoseala, geamurile și ușile au fost schimbate, pereții au fost decorați, a fost amenajată o cameră de joacă pentru copii, iar saloanele pacienților au fost modernizate. Secția de endocrinologie a Centrului Mamei și Copilului a fost renovată din temelii cu ajutorul Guvernului României. Sanda Jechiu este din Chișinău și are 14 ani. De 7 ani luptă cu diabetul zaharat, iar pentru a trece mai ușor peste greutăți și sechele, a decis să se implice în activități și proiecte de informare a copiilor în privința acestei maladii. Tânăra este impresionată de modernizarea secției. Foarte bine, nu este lipsă de nimic, mă simt ca acasă. În primul rând, mă împac eu cu gândul de a fi diagnosticată cu această boală. Aceste activități mă ajută chiar să am ocupație și să-mi iau gândul de la alte probleme. Și ceilalți pacienți sunt încântați de schimbări. Paturile sunt foarte comode. Mi se pare foarte comod și foarte curat. În camera de joacă a fost instalat și un televizor. Tot aici, la dispoziția copiilor, sunt numeroase prospecte cu informații despre diabetul zaharat. A fost modernizată și unica sală de proceduri. Pereții trebuie să fie în mod special construiți ca să poată fi prelucrați, spălați. Tot utilajul care se află trebuie să fie din materiale ușor de prelucrat și care nu păstrează și nu favorizează dezvoltarea infecției. La eveniment a participat și ambasadorul României, Daniel Ioniță. Suntem foarte mulțumiți de ceea ce am văzut aici. Bucuria acestui proiect trebuie citită atât pe fețele celor care lucrează zi de zi aici, dar ce este cel mai important, pe fețele micuților care vin aici să trateze. Condițiile din instituțiile medico-sanitare publice și dotarea cu utilaje moderne și cu tehnologii performante influențează foarte mult starea de sănătate a populației. Cum vedeți, podea este acoperită cu linoleu medical special pentru a ușura prelucrarea. Pentru reparația secției de endocrinologie, Guvernul României a alocat 2,5 milioane de euro. Lucrările de reparație au durat 5 luni. Capacitatea acestei secții este de 20 de paturi. Anual, aici se tratează aproximativ 650-700 de copii. După ce au fost proboziți la ședințele anterioare și amenințați cu demisia, șefii direcțiilor primării au venit la ședința operativă cu prezentări în PowerPoint. Primul și-a prezentat tema de acasă, șeful de la transporturi, Oleg Poiată. Oricum, nu a reușit să-i facă pe plac primarului interimar. Silvia Radu s-a enervat când a auzit că timp de un an direcția transport a reabilitat doar 3 km de drum. Pornise bine să citească de pe foaie. La un moment dat, ghinion, o problemă tehnică. Constituind aproape 12% din teritoriul valorificat, ceea ce este sub nivel optimal. Noi aici avem... În loc să vină cu soluții pentru fluidizarea traficului din oraș, șeful de la transport a început să se laude. Elaborate 79 deschise de proiect de sistematizare a circulației rutiere, securizat intersecția prin instalarea denilatoarelor dotate cu elemente reflectorizante, care le vedeți la mai multe intersecții din oraș. Plictisită de atâtea realizări, la un moment dat, Silvia Radu l-a oprit. E bine că trebuia să prezentați 2012-2017. Vă trebuie pe anul viitor. Mie trebuiește pe anul să vedem anul ăsta ce s-a făcut și ce avem de făcut pe anul viitor. Câți kilometri de drum ați reparat anul ăsta? 3 km numai. Atâția bani au fost, doamnă primar.
Până la urmă, Poiată și-a prezentat soluțiile pentru fluidizarea traficului, între acestea instalarea mai multor indicatoare rutiere, modernizarea semafoarelor, obligarea agenților economici să asigure blocurile locative cu locuri de parcare. Nici acestea nu i-au plăcut Silviei Radu. După un duș rece, cum este referendumul eșuat, socialiștii s-au trezit la realitate. Acum aceștia vor să colecteze 1 milion de semnături pentru trecerea la sistemul prezidențial de guvernare. De asemenea, în curând, PSMR își va alege candidații pentru circumscripțiile uninominale pentru alegerile parlamentare din 2018. După o lungă perioadă în care a fost mai mult absentă cu declarații în spațiul public, președinta de iure a socialiștilor, Zinaida Greceanu, a spus astăzi la o conferință de presă ce strategie politică vor aplica socialiștii în perioada următoare. Mai mult, socialiștii au emis și o declarație în acest sens. Până la 2 februarie 2018, intenționăm să colectăm cel puțin 1 milion de semnături în susținerea Republicii Prezidențiale. Anume, această zi a fost propusă de președintele țării pentru a fi declarată Ziua Statalității Republicii Moldova. Deși rezultatele referendumului de duminică din Chișinău au arătat un rezultat modest pentru socialiști, aceștia insistă în continuare asupra alegerilor anticipate. Între timp, vor elabora mecanismul de selectare a candidaților PSRM pentru circumscripțiile uninominale. Aceștia ar urma să fie aleși în cadrul partidului prin vot deschis. Componența candidaților partidului pentru circumscripțiile uninominale va fi formată după sistemul de votare prealabilă, așa zisul primaries. Până acum, socialiștii au colectat 300.000 de semnături în susținerea inițiativelor de transformare a țării în Republică Prezidențială. Aceștia au instalat mai multe panouri prin țară, prin care vor să inducă percepția că Dodon este un președinte puternic. Într-un comunicat, liberalii au spus că socialiștii au prins din nou la curaj. După ce au aruncat în vânt 9 milioane de lei pentru organizarea referendumului din Chișinău, care a eșuat, socialiștii sunt gata să scoată din nou din buzunarul cetățeanului alte 70-80 de milioane de lei pentru satisfacerea unui alt moft al lui Dodon, acela de a avea puterea absolută, se menționează în comunicat. După ce vor colecta 1 milion de semnături, socialiștii le vor transmite instituțiilor statului în încercarea de a le convinge de voința oamenilor de a schimba actualul sistem parlamentar. De asemenea, PSRM va folosi aceste semnături în campania electorală din 2018. După ce la sfârșitul lunii august Chișinăul cerea prin scrisoare oficială secretarului general al ONU includerea chestiunii privind evacuarea armatei ruse din stânga Nistrului în ordinea de zi a sesiunii ONU, acum diplomația moldovenească cere exact invers, scoaterea subiectului respectiv din ordinea de zi. Ministerul de Externe și premierul Pavel Filip spun că jurnaliștii nu au înțeles corect informația. La 21 iulie curent, Parlamentul de la Chișinău a adoptat declarația privind retragerea forțelor militare ruse de pe teritoriul țării. În respectivul document, Parlamentul cerea guvernului și șefului statului să promoveze adoptarea unei rezoluții în acest sens de către Adunarea Generală a ONU. Zis și făcut, la sfârșitul lunii august, reprezentantul permanent al Republicii Moldova la Națiunile Unite, Victor Moraru, a expediat o scrisoare oficială secretarului general al ONU în cererea organizației să sprijine eforturile Republicii Moldova în vederea finalizării procesului de retragere necondiționată, ordonată și completă a forțelor armate străine de pe teritoriul național. Astăzi, ziarul de gardă a publicat o scrisoare semnată de același ambasador moldovean la ONU, Victor Moraru, în care acesta cere organizațiilor Națiunilor Unite amânarea dezbaterilor privind subiectul propus în august de Moldova pentru sesiunea de toamnă a organizațiilor Națiunilor Unite. Am onoarea de a mă adresa dumneavoastră pentru a vă comunica solicitarea guvernului meu de a nu include pentru examinare la a doua reuniune a Comitetului General 23 luna 10 a 2017 a punctului suplimentar intitulat Retragerea completă a forțelor militare străine de pe teritoriul Republicii Moldova, scrie ambasadorul Victor Moraru în scrisoarea sa din 20 octombrie adresată Organizației Națiunilor Unite. Am încercat să aflăm de la oficial care a fost nevoia amânării dezbaterilor la Organizația Națiunilor Unite și dacă în general va mai fi discutat acest subiect. Șeful legislativului ne-a trimis la serviciul de presă. În Parlamentul Republicii Moldova există ofițer de presă care are, prin obligații sale de serviciu, să răspundă presii. Dar totuși vrem mult o seară bună, numai bine.
A încercat să clarifice situația Ministerul de Externe. Mai întâi au spus că informația a fost interpretată greșit, apoi au revenit cu un comunicat în care nu au făcut decât să confirme retragerea temporară din discuții a chestiunii privind retragerea completă a forțelor militare străine de pe teritoriul Republicii Moldova în vederea, citez, obținerii unui sprijin mai larg în favoarea acesteia. Ministerul de Externe nu precizează sprijinul cui așteaptă Chișinăul și premierul Pavel Filip a încercat să explice ce se întâmplă. Am emoții pentru că mă doare personal. Eu am umblat mult pe coridoarele Organizației Națiunilor Unite, am bătut la zeci de uși și am avut zeci și zeci de întrevederi prin care am solicitat includerea acestui subiect. Când greșesc, e normal să corecteze și să nu persiste în a dezinforma în continuare cetățenii. Sper foarte mult să oprească această isterie și să vină în continuare cu informații absolut obiective. După ce autoritățile moldovene au solicitat Organizației Națiunilor Unite includerea în ordine de zi a ONU a chestiunii privind evacuarea forțelor militare străine de pe teritoriul Republicii Moldova, reprezentantul Moscovei la ONU, Vasile Nebeznea, a spus că gestul Chișinăului nu va contribui la soluționarea pașnică a conflictului transnistrean, iar șeful grupării separatiste de la Tiraspol, Vadim Krasoselski, a amenințat cu dezghețarea conflictului de la Nistru. Scandal la Școala Republicană de Hipism din Chișinău, Federația de Profil și deținătorii unor cluburi private de echitație îl acuză pe fostul director al instituției de săvârșirea mai multor ilegalități. Îi spun că fostul conducător a ajuns la cârma școlii în baza unor acte false, iar pe parcursul mandatului și-ar fi depășit atribuțiile de serviciu. De partea cealaltă, fostul director al școlii dezminte acuzațiile și spune că este victima unor speculații. Господин Тимчук появился здесь 5-6 лет назад. С его приходом появился раскол в этой школе. Образовались его частные поля, на которых он никого не пускает. Дети, которые здесь стояли на постой с частными лошадьми, были вынуждены уйти отсюда и перейти в другой клуб, потому что им не разрешали заниматься на полях. Mai multe persoane, între care foști și actuali angajați ai școlii de hipism și ai Federației de Profil, îl acuză pe fostul director al instituției, Alexandru Timciuc, că în perioada când era în fruntea școlii, dar și când deținea funcția de vicedirector, acesta s-ar fi dedat la mai multe ilegalități. Mai mult, lucrătorii spun că Timciuc a venit ilegal la cârma instituției, fără a deține gradul didactic necesar. Am contestat decizia aceasta, că nu sunt de acord, că nu, toată școala, toată lumea știe că domnul acesta până în 2013 n-a ocupat nicio funcție didactică, a fost lucra angajator la Ministerul Afacerilor Interne în orașul Belț. El, advocatul lui, comunică că el a fost voluntar tot timpul, dar foarte interesant cum poți fi voluntar lucrând în orașul Belz, dar Școala Republicană de Hipism se găsește și în orașul Chișinău. Cei care îl acuză pe Timciuc susțin că situația s-a agravat după ce acesta a acordat 5 distincții de maestru în sport persoanelor care nu aveau experiența necesară. Distincțiile acordate permit angajarea ca antrenor de echitație atât în Moldova cât și în afara țării. Document potvrđujući i статьи, это моя дочь. Она достигла очень больших результатов, выиграв московские игры. До сегодняшнего дня ей не присвоили никакого разряда. Но господин Тимчук, который находился 5 месяцев в кресле директора школы, удостоил такого звания 5 человекам, присвоив им, незаконно присвоив им кандидата в мастера спорта. Da, în clasificarea unică clară e zis că candidații maestru în sport se dă după Federația de Profil. Și aia e problemă, fiindcă școala le-a acordat lor candidații maestru în sport fără acordul lui Federației de Profil. Reprezentanții Federației de Hipism susțin că s-au adresat în repetate rânduri autorităților, dar fără rezultat. Pe atunci, școala se afla în subordinea Ministerului Agriculturii și Industriei Alimentare. Secretarul general al Ministerului susține că este vorba de speculații. În situația respectivă, noi am venit cu careva clarificări foarte, foarte drastice. Când caie, dacă țineți minte, când mureu caie, da, da, țin minte. Deci asta a fost pe vremea lui domnul Moisei. Când într-o anul 2017, prețurile de cumpărare a furajelor erau undeva cu 40-50% mai mari. Deci asta a fost pe vremea lui Moisei. Și atunci spune întrebarea care este mai corect.
Fostul director Alexandru Timciuc a refuzat să vorbească în fața camerei. Acesta a negat însă toate învinuirile. El a spus că după ce i-a fost anulat gradul didactic de către ex-ministrul învățământului Corina Fusu, a atacat decizia în judecată și spune el a câștigat procesul, iar gradul didactic i-a fost restabilit. În ceea ce privește invocata decernare ilegală a distincțiilor, Timciuc a explicat că competițiile de decernare a celor distincții au fost înregistrate de o echipă de arbitri, iar confirmarea oferirii distincțiilor era efectuată de Ministerul de atunci al tineretului și sportului. Șeful legislativului Andrian Candu a fost astăzi profesor de clasele primare la un liceu din capitală. Acesta i-a luat la întrebări pe copii și le-a dăruit câte o brățară luminiscentă. Nu toți au știut însă ce funcție ocupă omul care a venit să le dea lecții. Vă rugăm să fiți de bună stare. Cine a fost? Așa a fost întâmpinat președintele Parlamentului la o lecție cu copiii dintr-un liceu din capitală. Întâmpinat cu pâine și sare de 4 elevi, acesta a mers rapid în sala de festivități, înconjurat de bodyguards și de profesorii liceului. Acesta s-a arătat încântat de cât de bine cunosc copiii regulile de circulație. Ce trebuie să facă copiii? Adică ce trebuie să faceți voi când treceți strada sau cum trebuie să vă comportați, știți? Da! Micuții s-au cam încurcat când au fost întrebați despre funcția demnitarului. Știi cine este domnul Candu? Ministru. Președintele orașului. Care oraș? Chișinău. El este un președinte. A cui? Știi cine este Andrian Candu? Nu. Este șeful la Parlament. A cui Parlament? Parlamentul Moldovei. Totuși, elevii susțin că au recapitulat lucruri pe care le cunosc de la părinți. Tatăl meu e polițist și eu tot știu, am învățat de la tata meu. Trebuie să ne uităm în dreapta și în stângă și este de astea care luminează că să ne vadă mașinile. Președintele Parlamentului Andrian Candu susține că asemenea ore sunt foarte importante pentru elevii claselor gimnaziale, pentru a-i responsabiliza atunci când traversează strada. Bineînțeles, trebuie să cunoască unde trebuie să traverseze strada, care sunt regulile, care sunt culorile semaforului și ce înseamnă chiar și aceste curici. După lecția deschisă, demnitarul a împărțit elevilor brățări luminiscente pentru a-i ajuta să traverseze în siguranță drumul pe timp de